cum ai numi acel lucru care este programat să preia o serie de comenzi repetitive? Un robot? Cât de diferit te simți de un robot dacă te-ai deprins să faci aceleași lucruri în fiecare zi? Gândind și simțind la fel, trăindu-ți viața după un tipar bine definit, reacționând iar și iar în mod similar pe pilot automat. Nu pare ca într-un vis? Pare că ești condus spre aceleași lucruri, spectator al unor scene întâmplătoare din viața ta. Câtă vreme nu ai control conștient asupra evenimentelor, ești precum într-un vis. Crezi că ai autonomie când funcționezi în acest fel? Pe această traiectorie, existența ta e predeterminată. De ce? Pentru că programul, matrixul sau visul controlează existența ta. Nu tu ești la cârma propriei vieți pentru că ești adormit. Ți s-a întâmplat vreodată să te trezești în timp ce visezi? Nu e așa că ai simțit imediat că ceva nu este în regulă? În următorul moment te-ai întrebat dacă este real sau nu ceea ce ți se întâmplă. Foarte curând ți-ai putut da seama că nu este real, că este un vis și în momentul în care realizezi acest lucru, începi să controlezi visul. Nu integral, dar faci acest lucru și dacă nu te trezești din vis și rămâi conștient în el, ești în control total asupra acelei realități. Cu cât ești mai treaz în acel vis, cu atât mai mult ești capabil să conturezi realitatea așa cum îți dorești. Exact așa este acea realitate. Tot acel univers atât de bine conturat încât ai putea să juri că e real, dar nu este real. Programul nu te va lăsa să conștientizezi acest fapt. Te va ține prins în acest miraj, în așa fel încât să nu te poți autoanaliza. Conducătorul maselor inconștiente este propria lor minte. Nu au idee ce se întâmplă de fapt. Și în acest fel, subconștientul, manevrat de tipare, îi conduce spre o soartă predeterminată. Nu am fost niciodată de acord cu aceste premise conform cărora ar exista o traiectorie predestinată. Universul este guvernat de hazard sau de providență? Am început să caut răspunsuri proprii când am realizat că lipsa de atenție, de cunoștințe, de identitate și de echilibru interior mă înrolează pe o traiectorie greșită. Toate acestea acumulate m-au adus în acel stadiu al marionetei conduse de propria minte. Cazul meu este cazul a 99% din populație. Suntem programați să funcționăm așa de când suntem mici de către adulții inconștienți din jurul nostru. În acest fel ne începem viața precum o marionetă, neavând nicio idee de ce lucrurile sunt așa cum sunt. Trebuie să renunți la aceste programe inconștiente la care ai fost expus de mic. La fel ca într-un vis, vei fi treaz numai în acel moment în care pui la îndoială realitatea. Dacă nu crezi în ceea ce auzi din partea persoanelor care sunt în visul tău, începi să-ți pui întrebări și realizezi că ceva nu este în regulă. În acel moment, ești treaz. Așa stau lucrurile și în această realitate. Dacă te trezești din visare, începi să vezi lucrurile și reacționezi la ele. Dar cum este atunci când nu pui la îndoială această realitate? Crezi tot ceea ce auzi, vezi, miroși, guști și atingi. Te lași ghidat de simțurile comune. Nu te gândești niciodată cum să evadezi din acest alcatraz al celor 5 simțuri. Predai inconștient puterea interioară unei autorități din afara ta. Matrixului, unii îl numesc guvern, autorități, circumstanțe, putem să-i spunem în multe feluri. Nu poți să vezi acest lucru dacă este un vis. De unde crezi că se materializează persoanele și circumstanțele din visele tale?
în general, din interiorul propriei tale conștiințe. Sunt similare și reale, precum oamenii și evenimentele din viața ta? De cele mai multe ori, da, deci conștiința te poate păcăli. Poți să crezi orice dacă nu ești conștient de dimensiunea realității din fața ochilor minții. Ești adormit în această existență, implicit, nu ești în control. Nu poți vedea deloc în afara visului. Cu ce este acest lucru diferit de un program? Exact, nu e diferit. Mulți dintre mentorii spirituali ne-au menționat că ceea ce trăim de fapt este similar unui vis. Programul are rolul de a întreține iluzia de a o păstra nealterată. Spargem codul acestui program, începem să vedem lucrurile atunci când schimbăm modul în care percepem realitatea. Acest vis se schimbă sistematic în funcție de ritmul în care tu îți schimbi percepția. Lumea ta interioară creionează această iluzie. În momentul în care preiei controlul asupra lumii tale interioare, vei realiza cât de ireale sunt unele dintre proiecțiile de care niciodată nu te-ai îndoit. Le-ai luat ca atare. Este exact ca un vis. Coincidențele și sincronicitățile, acești termeni încep să rezoneze altfel în mintea ta. În acel moment în care realizezi că poți să-ți direcționezi pașii în viață încotro vrei, începi să controlezi acest vis. În acest punct, convingerea că este un vis, un miraj, se conturează și devine mai puternică. Când vezi clar proiecția falsă, precum pe peretele peșterii lui Platon, ieși din tiparul mental al marionetei. Nu e de mirare că persoanele puternice spiritual pierd din acel entuziasm de a se ancora în această lume, pentru că au descoperit acele dimensiuni reale dincolo de acest vis. Să nu înțelegem greșit. Nu sugerez nimănui că nu e bine să ne bucurăm de lume, de viață. Vreau doar să subliniez că o să trăim din plin și în perfect echilibru doar atunci când ne trezim din vis, când suntem conștienți de programul din care trebuie să ieșim. În acel moment ne bucurăm complet. Hai să ne trezim și să preluăm controlul asupra vieților noastre. Hai să dăm la o parte ochelarii oferiți de sistem și să vedem lumea fără ei. De ce să fie aceștia lentila prin care privim lumea? Ia-ți acest drept primordial înapoi. Schimbă-ți viața, ieși din program.